Cristian a adus cama. Ce ai acolo, Cristian? Ce ai, mami? Ah, m-am baterie. E o căpșună? Ce face căpșuna? Face pirueta. Face pirueta căpșuna. Trebuie să mai punem o căpșună, Cristian. Ce face Cristian acolo? Face Cristian suc, da? Ok. Hai să punem morcov. Punem căpșunite. Punem căpșune întâi, bine. Face pirueta. Și pe acolo iese? Iese sucul, mami, sau nu mai iese? Ce punem acum, Cristian? Ce punem acum, mami? Am ratat. Ah, iese sucul? Ce punem acum, Cristian? Portocală face pirueta. Și portocala face pirueta, da? Da, aia vreau. Și taticu pune portocala. Tătică pune portocala. Mi-a plăcut că e prea udă. Hai să punem acum morcovul. Să punem morcov. Morcov nu face pirueta. Vrem să nu țară în nas, măi. Bun. Ce mai punem? Ce mai punem? Celălalt morcov. Așa, mama, bravo, ce puternic ești. Unde este? O vreau să văd. Ce punem acum? Întreabă și tu, că tu ești acolo lângă tine și te aude. Gata, sunt în măr. Gata, e mărul? Gata. Cum punem căpșuni? Să mai punem căpșuni? Mami trebuie să mai spele căpșuni. Hai să punem tot mărul și toată portocala și după aia mai punem căpșuni.